Haideți să vedem ce trebuie să știm noi înainte de a intra la tăiere, mă refer la măr. Înainte de a intra la tăiatul unui măr, trebuie să știm următorul lucru. Nu-i neapărat să recunoaștem noi care sunt ramurile de rod, adică cele care vor fructifica în anul respectiv. Dar, ca și definiție, ramurile de rod la măr sunt ramurile anuale care au un mugure de rod în vârful lor. Ele poartă denumiri diferite în funcție de dimensiunea lor. Și anume, țepușă, foarte scurtă, până în 10 cm, de la 3-4 cm până la 10, care e mai lungă e nuielușă, care și puțin mai lungă, tot așa are în vârf mugure și mai are încă un mugure sub acel mugure florifer, deci tot mugure florifer, se numește mlădiță. Care nu are mugure florifer în vârful ei, ramura anuală, despre ea vorbim, nu este o ramură de rod care să fructifice în anul respectiv. Dar ea poate evolua în anul următor și atunci va deveni în anul următor o ramură de rod. Trofim este numele meu și dacă vă ajută acest canal, vă rog să vă abonați că este gratuit, să dați un like și o distribuție este foarte importantă pentru mine pe canalele dumneavoastră de socializare. Am spus așa, nu trebuie să recunoaștem neapărat cum arată un mugure de rod, pentru că la măr se poate confunda foarte ușor. Haideți să ne apropiem cu camera să vedem și noi care e diferența între un mugure de rod și un mugure vegetativ. Acest mugure, vedeți, pare a fi un mugure de rod, deci este mai împachetat, nu are frunzulițe desprinse de el, față de vecinul lui care are încă niște frunzulițe în partea superioară, nu e așa de bine împachetat. Avem și exemple clare de mugure de rod, uitați aici, la această ramură, care am spus noi că are o lungime până 10 cm și se numește țepușă. Vedeți, este mugure foarte bine pachetat, iar de la el în jos se vede ramura clară. Ramura clară. În schimb aici, vedeți, este un mugure foarte voluminos, dar ramura nu este clară în partea imediat de la el în jos. Asta înseamnă că nu este un mugure de rod. Dar am spus și vă repet, nu trebuie să cunoaștem noi, să recunoaștem fiecare mugure în parte ca să știm ce avem de făcut. Important este să știm că la tăierea la măr nu venim și sortăm fiecare ramură în parte, ci doar eliminăm anumite ramuri care nu ne convin nou în pom, și astea în special cele care cresc pe interior și sunt foarte puternice, deci acei lăstari lacomi, sau chiar dacă sunt ramuri multianuale de producție, dar dacă s-au dezvoltat foarte mult pe interior, le eliminăm. Dar, în principal, eliminăm lăstarii lacom. Uitați cum e aici. Ăsta este un lăstar lacom, vedeți? Crește pe interior, crește foarte puternic, nu are mugure în vârf, vedeți? Nu are mugure de rod, are un mugure vegetativ. Și atunci eliminăm de unde? De la inel, vedeți? De data asta eliminăm de la inel, de aici. Deci de aici tăiem. Așa. Bun. În cazul ăsta de aici, următor, da, avem așa, o ramură care a fost lăsată către cealaltă ramură de schele să ocupe un spațiu. L-a ocupat, dar a plecat cu o altă generație de ramuri către interior. Și ce a făcut? A făcut o nuielușă cu mugure în vârful ei, mugure de rod, este foarte bună, dar avem și o zmicea aici și încă o zmicea aici. De s-a încărcat partea interioară. Ce facem noi acum? Scoatem aceste zmicere și lăsăm doar nuielușa și eliminăm, așa cum am vorbit, de la inel sau cât mai aproape de nuielușă, vedeți? A rămas nuielușa cu tăieturile respective. Nuielușa noi eliminăm, vedeți? Ea rămâne să fructifice, nu deranjează foarte mult, chiar dacă este interior, nu ne deranjează. Am mai spus și cu alte ocazii, elementele de rod clare, nu le eliminăm din interiorul pomului. Mergem în continuare tot așa și eliminăm ce nu ne convine nou. Atât eliminăm. Partea asta, vedeți dumneavoastră,
este tot așa un lăstar, să spunem noi lacum. Nu este un lăstar lacum, practic. Este o smicea mai bine dezvoltată. Asta mai slab dezvoltată, asta așa potrivit, în schimb ăsta e mai puternic dezvoltat. Și nu mă deranjează nici că e puternic dezvoltat, dar mă deranjează faptul că nu produce în zona asta. Sau dacă produce, va umbri toate celelalte ramuri care sunt pe exterior. Deci va umbri zona exterioară. Ce mai eliminăm noi? Eliminăm din zmicele care sunt mai multe la un loc. Vedeți, aici a fost una, aici încă una, aici încă una și aici vine de jos încă una. Dar din același punct aici avem două zmicele. Una care crește pe verticală, o eliminăm și rămâne smiceaua care pleacă către exterior. O eliminăm acum ca să vedeți și dumneavoastră, tot așa de la inel, da? Și rămâne smiceaua către exterior. În tutorialul următor o să vă vorbesc eu cum gestionăm aceste smicele. Le lăsăm așa, le scurtăm, de unde le scurtăm și în ce scop, dacă ne avantajează sau nu. Deocamdată vorbim despre ce eliminăm noi într-un măr ca să putem să ieșim la capăt în primă instanță. Deci eliminăm ramurile care nu produc zmicelele și lăstarii lacom, dar dacă avem și ramuri care produc și sunt pe interior, facem același lucru. De exemplu, uitați aici, am avut o zmicea aici, am scurtat-o de aici și a generat aici o nuielușă scurtă, da, de 15 cm, una mai lungă de 40 de cm și în vârful acestei ramuri, acestei smicele scurtate, a pornit 3 ramuri vegetative. Acum, dacă eu am nevoie de aceste elemente de rod, astea două, da, ce fac? Pot să renunț la celelalte, așa, ori le tai așa, la fiecare în parte, și lăsăm aceste elemente de rod să fructifice, sau dacă considerăm că este foarte aglomerat în interior, că avem și pe asta, avem și pe asta, avem și aici, avem și aici, și vrem să facem o aerisire, atunci o eliminăm de la inel. Dar dacă nu avem în zona asta alte ramuri care să fructifice, așa cum este asta, vedeți, avem elemente de rod aici. Dacă avem aceste elemente, pe aceasta o eliminăm la inel. Deci am vrut să spun că mai eliminăm și de ramurile care chiar au elemente de rod, cum a fost asta, vedeți? A avut aici o nuielușă și am avut și aici tot o nuielușă sau mai degrabă o țepușă foarte lungă. Tot așa, ce mai eliminăm? Am zis, lăstarii lacom care nu ne sunt de folos către verticală și nu avem nevoie aici în zona asta. Lăsăm zona liberă să fructifice elementele pe care le-am lăsat din mai mulți ani. Și mai eliminăm și acest lăstar. Tot așa, de la inel. Deci ceea ce trebuie să reținem noi este că la un măr, indiferent de ce soi este, eliminăm doar elementele care ne deranjează. Și nici nu trebuie să știm foarte multe despre ramurile de rod, care și cum sunt, care are muguri, care nu are muguri. Pentru că dacă nu are muguri de rod anul ăsta, da? Este o zmicea. Cu siguranță anul următor, fie că va genera încă o porțiune care va fi purtătoare de mugure de rod în vârful ei, fie va genera pe lungimea ei alte elemente de rod, așa cum se întâmplă, de exemplu, uitați aici. Vedeți? Asta inițial, ramura asta inițial a fost anul trecut până aici. Dar asta a fructificat. Vedeți? Aici a avut un măr. Asta înseamnă că asta a fost o nuielușă. N-a fost zmicea. Căutăm o zmicea. Vedeți dumneavoastră, asta a fost o zmicea lungă, cu pornire către exterior. Eu am scurtat-o de aici, se vede clar, vedeți, porțiunea rămasă, am scurtat-o de aici, știind că va genera în partea superioară alte ramuri, alte zmicele. Dar am făcut o scurtare, știind în același timp că ea va evolua cum? Va face în partea superioară alte zmicele și în partea inferioară, adică pe ramura rămasă, va face alte ramuri, fie de rod, fie alte zmicele. Dar se va împodobi. Așa cum s-a făcut aici, vedeți dumneavoastră. A făcut aici o nuielușă, a făcut aici o nuielușă, a făcut aici o țepușă, aici o nuielușă și încă o nuielușă. Și
partea de sus a rămas cu două ramuri vegetative. Eu acum, dacă vreau să merg mai departe, mai scurtez încă o dată și voi face o prelungire. Dacă nu, vin aici, scurtez de aici și rămân cu toate elementele de rod. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Următorul va fi dedicat gestionării zmicelelor. Să vedem ce facem noi cu zmicelele. Le eliminăm pe toate din pom, le scurtăm, de unde le scurtăm și așa mai departe. V-am spus și mai înainte că voi veni cu un astfel de tutorial. La revedere și succes pe toată linia!